Bine ne-am regăsit, dragi prieteni! Astăzi discutăm despre cel mai mare atac al Federației Ruse în care forțele de apărare ucrainene au distrus peste 200 de rachete și drone inamice din 236 lansate, despre ce spune Casa Albă despre acest atac, despre cum cataloghează Casa Albă atacul masiv rusesc de ieri asupra Ucrainei ca o mișcare clasică în strategia lui Putin și despre care cred eu că va fi răspunsul Ucrainei la cel mai mare atac rusesc cu drone și rachete de până acum. Coordonatorul de comunicații strategice al Consiliului Național de Securitate al Casei Albe, John Kirby, la un briefing online de luni, 26 august, a asigurat că Statele Unite vor continua să ajute Ucraina să-și consolideze sistemul de apărare aeriană și energetică după atacul masiv al Federației Ruse asupra Ucrainei și, de asemenea, a numit atacul în masă rusesc o mișcare clasică de strategie a liderului de la Kremlin, Vladimir Putin. Rușii vizează infrastructura energetică, mai ales având în vedere că în curând se va răci și oamenii vor avea nevoie de căldură. Potrivit lui Kirby, cea mai recentă lovitură rusă este o mișcare clasică în strategia lui Vladimir Putin. Reprezentantul Casei Albe a adăugat că Statele Unite se concentrează pe întărirea în continuare a apărării aeriene ucrainene. Ne concentrăm pe găsirea de interceptori și sisteme nu numai din Statele Unite, ci și de la alți aliați și parteneri, a spus Kirby, amintind de livrarea a 5 sisteme de apărare aeriană, Patriot, anunțată la summitul NATO. El a mai spus că Statele Unite lucrează împreună cu Ucraina pentru a-și consolida infrastructura energetică. Nu este vorba doar de protejarea anumitor locații, deși aceasta este o mare parte a acestui proces. Trebuie să ne asigurăm că ucrainenii au o marjă de siguranță, o rezervă, lanțuri de aprovizionare, astfel încât infrastructura lor energetică să continue să lucreze chiar dacă este atacată. Am mai explicat acesta. Președintele Zelensky și comandantul Sârskăi se gândesc să folosească inclusiv avioanele F-16 pentru un atac decisiv împotriva aerodromurilor rusești, de unde pleacă aceste atacuri criminale asupra obiectivelor civile ucrainene, care sunt, așa cum bine știm, crime de război. Cred că nu va dura mult timp până când Ucraina va lovi direct din nou aerodromurile rusești, poate cu o eficiență mult mai mare, pentru că, după atacul masiv rusesc de ieri, șeful diplomației Uniunii Europene, Josep Borrell, a cerut ridicarea tuturor restricțiilor actuale privind utilizarea de către Ucraina a armelor occidentale pentru a lovi țintele militare rusești. Ziua 916 a războiului din Ucraina. Potrivit statului major al Forțelor Armate ale Ucrainei, în dimineața zilei de 27 august 2024, pierderile totale în lupta ale Rusiei de la începutul invaziei neprovocate asupra Ucrainei din 24 februarie 2022 se ridică la 610.100 de militari. În ultimele 24 de ore, Rusia a înregistrat pierderi semnificative pe frontul din Ucraina, între care 1280 de militari, 12 tancuri, 19 vehicule blindate de luptă, un lansator de rachete și încă 52 de sisteme de artilerie. Cât a risipit Putin pe cel mai mare atac asupra Ucrainei? Atacul aerian al Rusiei împotriva Ucrainei de ieri, 26 august, a costat Rusia aproximativ 1,26 de miliarde de dolari. Potrivit informațiilor forțelor aeriene ale forțelor armate ale Ucrainei, la începutul zilei de 26 august, inamicul a năpustit peste Ucraina 109 drone de atac de tip Shahed, 77 de rachete de croazieră KH-101, 3 rachete de croazieră KH-22, 28 de rachete de croazieră pe mare Caliber, 6 rachete balistice Iskander-M, 3 rachete aerobalistice KH-47M Kinjal, 10 rachete aeriene ghidate KH-59. Dacă până în acest moment ai găsit informații utile în material, contribuie cu un like și cu o distribuire a acestui videoclip pentru a ajunge la cât mai multă lume.
Iar mai jos puteți vedea cât costă fiecare dronă, fiecare rachetă folosită de către armata lui Putin pentru a îngenunchea Ucraina. De la $49.000 pentru fiecare dronă Shahed la $30 de milioane pentru o rachetă Kinjal. Mulțumită prietenilor lui Putin din China, care îi trimit chipuri pentru a asambla rachete și, bineînțeles, din Iran, care îi trimit drone. Președintele Zelensky pregătește noi lovituri asupra Rusiei. Astăzi, cu referire la ziua de ieri, am început ziua cu o lungă conversație separată cu șeful statului major Zărskui, care a spus în ceea ce privește respingerea acestui atac cu rachete, în detaliu, cât și în ceea ce privește răspunsul nostru față de Rusia, ne pregătim. Potrivit acestuia, vorbim despre utilizarea avioanelor de luptă F-16 și operațiunea din regiunea Kursk. În ceea ce urmează, vă prezint un slide cu evoluția de ieri a celor mai importante fronturi din Ucraina și cu principalele știri din presa ucraineană. Hărțile sunt creația Institutului pentru Studiul Războiului. Pentru mai multe informații, accesați link-urile din comentarii. Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura. Apreciez mult asta.